Cea mai ușoară modalitate prin care poți să-ți rezolvi problemele de respirație sau de alergii este să-ți cumperi un purificator acasă. Este cea mai simplă variantă, pentru că acolo petreci cel mai mult timp din viață. Iar ăsta este unul dintre acele purificatoare. Există o grămadă de modele pe piață, dar astăzi o să-ți arăt o variantă care poate să-ți curețe aerul în mai puțin de 5 minute, indiferent de ce poluanți ai avea tu în casa ta. Și crede-mă, sunt o grămadă. Sunt foarte mulți poluanți de la propria respirație. Atunci când dormi, timp de 7-8 ore, într-un dormitor se acumulează foarte multe gaze toxice, mai exact dioxid de carbon. Atunci când gătești cu foarte puțin ulei, sunt o grămadă de gaze care iar se acumulează în bucătărie și ajung în toată casa, pe care ți le poate curăța un astfel de dispozitiv. Hai să vorbim despre Levoit Everest. Este unul din purificatoarele mari și dacă crezi că ai nevoie de unul foarte mic, greșit. Ăla mic nu face mai nimic decât dacă îl pui într-o baie sau într-o debara. Și fără nicio răutate față de producătorii care fac chestiile alea micuțe pe care le pui pe birou și care îți promit sănătate curată, alea sunt o minciună. Ca să cureți un volum foarte mare de aer, chiar și la o cameră de 18 metri pătrați cum am eu aici, ai nevoie de o soluție ceva mai mare. Acesta este un Levoit Everest și este un purificator de dimensiuni mari și întotdeauna am recomandat să-ți iei ceva peste media pe care o vezi tu pe internet, adică specificațiile alea în care îți spune că îți curăță o cameră de 40-50 de metri pătrați, uită-te la ceva care îți curăță 80-100 de metri pătrați, pentru că doar așa poți să dormi liniștit. Ideea unui purificator este că ia aerul viciat din cameră, îl trece prin niște filtre și îl scoate pe sus, de exemplu, cum se întâmplă la majoritatea. Acum, dacă tu vrei să și dormi în momentul respectiv, aerul respectiv ar trebui preluat cu un ventilator suficient de mare ca să nu facă zgomot foarte mult ca să poți dormi. Înainte să-ți arăt cum funcționează, hai să spun care e treaba cu aerul viciat. Aerul viciat este aerul poluat. Aerul care vine de afară atunci când aerisești foarte mult. De aceea nu recomand să aerisești mai mult de 5-10 minute în fiecare zi, eventual dimineața sau seara, atunci când nu există trafic foarte mult și nu se ridică foarte mult praf în aer și nu există foarte mult poluanți. Poluanții principal vin de la frânele mașinilor, acel PM2,5, sunt particule foarte mici de 2,5 micron care îți intră în plămâni și se depun acolo și rămân acolo o perioadă lungă de timp și îți afectează respirația. Polenul, știm că foarte mulți suntem alergici la polen, praful care se ridică într-un oraș este absolut inevitabil pentru că trec foarte multe mașini, există foarte multă mișcare și automat se ridică praful chiar și până la etajele superioare ale unui bloc cu 10 etaje și foarte mulți poluanți interni, cum ar fi de exemplu momentul când gătești. Acel miros pe care îl simți tu după ce gătești și te deranjează foarte mult, conține și foarte mulți poluanți și, desigur, foarte mult dioxid de carbon prin respirația ta atunci când dormi. Bine, pe acela nu prea poți să-l rezolvi cu un purificator de aer, ai nevoie de un aport de aer proaspăt și, bineînțeles, de oxigen. Și ca să nu uit, cel mai important poluant din casă sunt fibrele din haine, din tricouri. Orice tricou, indiferent de materialul lui, conține foarte multe fibre care ajung în aer. Și pe lângă asta, chiar și corpul tău emană foarte mulți poluanți, prin respirație, prin transpirație și, bineînțeles, și pielea. Tot praful pe care îl vezi în casă este un cumul de acest factor și poți să rezolvi cu un astfel de dispozitiv. Hai să-ți arăt cum este construit acest dispozitiv și de ce pot să-l recomand. În primul rând, avem în partea din față o grilă prin care absorbe tot aerul viciat din casă, adică aerul poluat. Aici este o sită cu foarte multe găurele prin care trage aerul. Iar în spatele ei se află un filtru HEPA imens. Acesta este un filtru True HEPA. Atenție la denumire pentru că există foarte multe tipuri de filtre HEPA false. Acest filtru True HEPA garantează că poate filtra particulele de 2,5 și de 1 micron ca să nu ți ajungă în plămâni. În partea din față se află o sită care, după părerea mea, este foarte utilă pentru că asta o să-ți rețină foarte mult praf în casă. Chiar se poate vedea pe ea că în momentul de față, dacă o scuturi un pic, e foarte mult praf adunat. Asta o poți aspira foarte ușor și o poți șterge cu o cârpă umedă sau o poți băga sub duș ca să o cureți foarte repede. În felul ăsta eviți să se încarce foarte mult filtrul HEPA. Iar acest filtru HEPA pe care îl vedeți aici și care se montează într-un singur sens, are în partea din față un filtru de tip HEPA, iar în partea din spate un filtru de carbon activat. Aici se află granule de carbon activat care au ca rol reținerea mirosului. Astea sunt cele responsabile pentru a diminua foarte mult mirosul din casă atunci când gătești sau miroase urât în casă. În spatele lui se află un ventilator destul de măricel care trage aerul prin partea din față și îl aruncă prin partea de sus.
Acum, ce m-a încântat pe mine la acest dispozitiv este dimensiunea filtrului. Un filtru de genul ăsta, la mărimea asta, este un pic mai greu de găsit pe piață. Tocmai pentru că avantajul lui major este că trage aer printr-o suprafață foarte mare, de aceea zgomotul va fi destul de redus și pot să dorm cu el în cameră. Că asta e una dintre problemele pe care le-am avut și eu, de exemplu, la purificatoarele de dimensiuni mai mici pe care le-am cumpărat în trecut. Nu puteam să dorm cu ele în cameră, nu puteam să le pun pe modul silent sau prima treaptă de viteză, de exemplu, și să nu-l aud. Ei bine, cu ăsta pot să fac chestia asta. Și asta mi se pare absolut genial. Filtrul ăsta e destul de grosuț și o să coste undeva pe la vreo 450 de lei și va trebui să-l schimbi undeva la maximum un an de zile. Maximum spun în funcție de cât de des faci curat în casă și cât de mult praf se acaparează în acest filtru, cât de des cureți sita asta de la exterior, pentru că și asta este responsabilă de a păstra filtrul ăsta intact cât mai mult. Îți recomand o dată pe săptămână să o speli, ca să fii sigur că este curată. Și doi la mână, cât de des deschizi geamul. Pentru că dacă îl deschizi geamul și îl ții ore în șir deschis, atunci s-ar putea să existe foarte mulți poluanți și particule care să ajungă în acest purificator și automat să se blocheze filtrul. Unul din avantajele majore ale acestui dispozitiv este că e pe roți și atunci când gătești poți să-l tragi în bucătărie sau în hol ca să curețe zona respectivă cât mai repede, fără să ajungă mirosul în cameră. Partea superioară a aparatului arată cam așa. Este să zicem, un display foarte mare cu touchscreen pe care poți să activezi o mulțime de funcții. Eu în momentul de față l-am trecut în modul sleep, în care stinge complet LED-urile ca să nu te deranjeze sub nicio formă atunci când dormi. Dar dacă îl pe modul auto, o să observ că într-o cameră de 18 metri pătrați o să fie tot timpul la limita inferioară. Nu o să urce mai sus de atât pentru că are un aport foarte mare de aer și doar în situațiile în care, să zicem, există poluanți în cameră, cum ar fi, de exemplu, poluanții care vin din bucătărie, dacă ai un open space, de exemplu, sau în momentul în care fumezi în cameră, se întâmplă chestia asta, se va activa destul de repede și va porni la viteza maximă. Cam asta este, apropo, viteza maximă. Asta este treapta 1 de viteză. M-am apropiat de el ca să-l auzi. Asta este treapta 2 și asta este treapta 3, dar avem și modul de turbo, care o să dubleze viteza normală, fără să fie extrem de gălăgios. Eu stau, de exemplu, acum în spatele camerei, la vreo 1 metru și ceva de distanță și nu e o problemă atât de mare din punct de vedere sunet, mai ales că o să dureze chestia asta vreo 1 minut, 2 minute, dar trecut pe modul auto, îți garantez că nu o să-l auzi absolut deloc atunci când ești în camera respectivă. Aici pe aparat o să-ți arate și informațiile despre aer, îți arată 96% aer curat, dar dacă apeși pe el, în momentul de față arată 2 mg pe metru cub, PM1, particulele cele mai mici, PM2,5, 4 mg pe metru cub. Ăsta este aer de spital, e aer de cameră de operație, 3 mg pe metru cub. Filtru îți arată care este viața filtrului, eu îl folosesc de vreo 2 săptămâni, îmi spun undeva la 95%. Recunosc că în camera la mine există destul de mulți poluanți și l-am folosit constant, adică am mers non-stop, de 2 săptămâni de când l-am pus aici în priză, merge non-stop. Și de aici poți să reglezi, bineînțeles, unghiul acelor lamele, să direcționeze aerul în sus, să-l direcționeze către o parte, în așa fel încât să nu te deranjeze când stai pe canapea și te uiți la film, să nu fluture freza când e funcțional. Poți să-i setezi un timer, de exemplu, o oră, 2 ore, 4, 5, 6, 7, 8 ore, 9 ore, 12 ore maxim, ca să funcționeze, dar eu îți recomand să-l lași pornit tot timpul. Un alt lucru foarte important este aplicația. Acest Levoit Everest vine și cu o aplicație care se numește V-Sync. Se conectează foarte ușor, pur și simplu trebuie să ții apăsat pe butonul de power câteva secunde, recunoaște Bluetooth-ul, configurezi, îi dai un nume și ai rezolvat problema. Poți să-l integrezi chiar și cu Home Assistant și cu Alexa, în cazul în care vrei să îi dai comandă vocală, de exemplu, să pornească automat de la o anumită situație, sau pur și simplu lași să seteze el automat viteza pe modul de auto, sau poate vrei să-l pornești atunci când ajungi acasă, vrei să ai aerul cel mai curat posibil, să nu ai niciun fel de praf atunci când intri în casă, iar senzația, crede-mă, este foarte mișto când deschizi ușa de la casă, să nu simți aerul la stătut. De aceea, de exemplu, cei care folosești purificatoare de genul ăsta o să-și dea seama că odorizantele de cameră nu mai au niciun fel de efect, nu le mai simți. După maxim o oră, mirosul acelora s-a dus, pentru că purificatorul își face treaba. Așadar, aplicația este foarte simplă de utilizat. M-am logat aici cu contul meu, se face prin cloud, are o animație foarte interesantă și îți arată valorile de PM1, PM2,5 și PM10. Astea sunt valori extreme, dacă aș putea să spun așa. Pentru că
el a curățat aerul constant din această cameră timp de 2 săptămâni. Ai, de exemplu, opțiunea aici de atunci când ajungi acasă să-ți curețe aerul foarte rapid, opțiunea de Good Night, care să-ți creeze o atmosferă foarte liniștită ca să poți să dormi cât mai odihnit, și toate valorile pe care le-am înregistrat în decursul unei săptămâni, de exemplu. Uite, am niște spike-uri aici atunci când am gătit, în rest, valori destul de mici la mine acasă. Aici au fost un pic mai sus, probabil m-am mișcat foarte mult pe lângă el și a detectat senzorul respectiv. Funcționează de 232 de ore și a tras numai puțin de 1,2 milioane de picioare pătrate, asta este setat probabil în varianta americană, de aer. Poți să setezi și unghiul de ventilație pentru lamelele de mai sus, să setezi display-ul, de exemplu să-l blochezi ca să nu apesi din greșeală pe el, sau în cazul în care ai copii să nu-ți apese copiii din greșeală pe el, și spune aici care este durata de viață a filtrului. Bineînțeles, te direcționează și către filtru, spune care sunt filtrele care pot fi spălate, cele care trebuie înlocuite și, bineînțeles, ce face fiecare. Îți arată practic manualul de utilizare direct în aplicație. Partea mișto e că poți să conectezi aplicația și cu cea de la Google, cu Google Home, și poți să setezi, de exemplu, în momentul în care ieși de la birou, ți-ai setat locația biroului și când ai plecat din zona respectivă de GPS, să trimită semnal purificatorului să-l pornească la viteză mai mare ca să-ți curețe aerul din casă, să fie pregătit atunci când ajungi. Sau eventual cu 10 minute înainte să ajungi, când te vede în raza GPS-ului într-o arie de 4-5 km, să înceapă purificarea aerului și să nu meargă constant la o viteză foarte mare. Poți să-i oprești display-ul de aici din aplicație și, bineînțeles, poți să-i faci toate setările posibile. Acum, avantajul unei aplicații este, sigur, flexibilitatea. Eu ți-aș recomanda însă să-l lași pornit tot timpul și să-l lași pe auto să-și facă treaba. Așadar, atunci când cumperi un purificator, trebuie să te uiți la 3 lucruri. În primul rând, dimensiunea lui și capacitatea aerului pe care este capabil să-l filtreze. În cazul de față avem o valoare de 612 metri pătrați pe oră, ceea ce înseamnă că o cameră de 18 metri pătrați o să o serviseze în aproximativ 5 minute. Asta înseamnă că poți să-ți cureți aerul din camera respectivă în mai puțin de 5 minute. Volumul de aer din cameră. Dacă ții un purificator foarte mic ca dimensiune, e foarte probabil că o să-l auzi tot timpul mergând cel puțin la treapta a doua, dacă nu chiar mai sus, ca să încerce să-ți curețe aerul, pentru că tu te vei mișca în cameră, vei ridica praful din cameră, vor exista poluanții externi, interni de care am vorbit mai devreme și așa mai departe. Vrei unul să fie silențios și nu poți să obții chestia asta pentru că fizica nu te lasă. Trebuie să ai un ventilator mare, cu o capacitate mare de absorpție, ca să poată să fie silențios. Lucrul ăsta se întâmplă și la computere, de exemplu, când folosești ventilatoare mici, este foarte zgomotos, de aceea laptopurile sunt foarte gălăgioase. Un alt lucru foarte important este filtrul HEPA. Trebuie să fie un filtru True HEPA, pentru că existau la un moment dat filtrele HEPA și de aceea a fost inventat filtrul sau denumirea de filtru True HEPA, ca să știi că este un adevărat filtru HEPA. Este un filtru de hârtie în forma aia pe care ți-am arătat-o mai devreme, care este capabil să curețe și acele particule de 2,5 de 1 micron. Un al treilea lucru orientează de către un producător de renume, cum este de exemplu Levoit, care are o vechime destul de mare pe piața din România, este practic numărul 1 în Statele Unite și de aceea vei ști cu siguranță că vei găsi filtre pe viitor. Da, nu este ieftin. 1800 de lei este investiția inițială pentru un astfel de dispozitiv, care vine și cu un filtru care o să te țină liniștit un an de zile. Iar apoi, în fiecare an, câte 450 de lei, aproximativ 40 de lei pe lună, deci prețul a 2 cafele mai fancy, sunt cumva garanția că vei avea tu un aer foarte curat în casă. Ce mi-a plăcut la acest model? Faptul că este mare, faptul că are un ventilator foarte mare pe partea din față și reușește să fie suficient de silențios încât să pot dormi cu el. Eu am o problemă, atunci când adorm, trebuie să fie foarte liniște în cameră. Nu pot să adorm pe gălăgie. Poate de aia se spune că la copii mici ar trebui să îi lași să adormă în gălăgie, în gălăgia normală a casei tale, de exemplu, în așa fel încât să se obișnuiască cu chestia asta, să poată dormi în situații care sunt, să zicem, nu ideale, nu perfecte. Îmi place partea de filtru. Este integrată și există un singur filtru pe care trebuie să-l schimbi, care conține și cel de carbon și cel HEPA. Și facem de uneori greșeala asta, ne gândim, ok, filtrul ăla de carbon nu-l schimb acum, că mi se pare că arată ok și schimb doar filtrul HEPA, că ăla s-a mai murdărit. Pe de altă parte, nu e bine să faci ca mine și să depășești cu cel puțin jumătate de an durata de viață a filtrului, pentru că mi-am dat seama după aia că filtrul respectiv de carbon nu-și mai face efectul, nu mai curăță niciun fel mirosurile. Da, ok, am un aer mai curat în casă,
Nu mai am particule de praf, dar pe de altă parte mirosul stagnează continuu. Filtrul ăla, apropo, nu poate fi spălat, nu poate fi înlocuit, nu există altă variantă, deci te vei baza pe filtrele producătorului. Mai am situații în care am ales un purificator slab, un no-name, care după un an de zile nu se mai găsește pe piață și desigur nu mai există nici filtre pentru el. Și fiecare producător are filtrele lui și compatibilitatea lui. De aceea e bine să mergi pe o variantă un pic mai scumpă, pentru că știi că vei primi un suport mai îndelungat pe durata de viață a aparatului și chiar după aceasta. Bine, garanția fiind de 2-3 ani de zile pentru un astfel de dispozitiv, e normal să te aștepți la o durată de utilizare de 4-5 ani de zile. Măcar atât. Lucru pe care cei de la Levoit îl pot asigura. Am văzut că filtrele lor sunt pe piață chiar și de acum 2 ani de zile când am făcut review la primele lor aparate și cred că vor rămâne multă vreme de acum încolo. La capitolul design tu alegi desigur, dar cred că jucăria asta se poate integra cu orice fel de coloristică ai avea tu în cameră. Dacă cumva mergi pe o cameră din asta foarte dark, foarte închisă la culoare, masca asta din față cred că poate fi vopsită foarte ușor și nu o să ai niciun fel de probleme în cazul ventilației. Acum, ca și concluzie de final, aș vrea să-mi spui tu în comentarii dacă folosești un astfel de dispozitiv acasă. Dacă te-ai gândit să cumperi unul sau dacă ți-ai cumpărat deja unul, pentru că știu că de obicei momentul cel mai important vine atunci când vine copilul. Atunci când ai un copil mic, te gândești la multe lucruri la care nu te-ai gândit până atunci pentru sănătatea și pentru confortul tău acasă. Dar pentru el o să o faci. Și cred că e o idee bună să te gândești și la tine. Mai ales că acum vine toamna, copacii își vor pierde foarte mult frunzele și bineînțeles o să fie mai mulți poluanți pentru că rolul frunzelor respective este să și umbrească, dar să și acapareze o mare parte din poluanții de pe stradă, ceea ce înseamnă că va fi un aer un pic mai poluat, mai închis și ar trebui să-l filtrezi cumva. Și cam atât. Cam astea sunt impresiile mele despre acest Levoit Everest, pe care îl găsești pe ecovent.ro și dacă ai orice fel de nelămurire sau întrebare, lasă-o mai jos în secțiunea de comentarii și îți răspund cu cel mai mare drag. Dacă ți-a plăcut video ăsta și știi pe cineva curios sau interesat despre partea de purificatoare, dă un like, dă un share și noi ne vedem data viitoare. Numai bine!